Poco X3 Pro, o versiune Pro a modelului de bază, însă este sau nu adevărat? Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom discuta despre acest model de telefon. O versiune îmbunătățită a celei pe care am avut-o acum ceva vreme pe canal, se numea Poco X3 NFC. De ce? Pentru că avea NFC. Captain Obvious strikes again. Însă, modelul acesta este ceva mai ieftin decât Poco F3 pe care l-ați văzut data trecută la noi pe canal. Este ceva mai bun decât Poco X3, dar asta rămâne de văzut. Hai să-i deschidem cutia și să vedem dacă își merită numele de Pro sau nu. Cutie neagră cu galben, ca de obicei, și da, am să citesc acel text pentru că mi se pare amuzant în continuare. Cu ușor acces la aplicațiile Google pe care le folosești cel mai des. De ce? De ce mai există textul acesta? Știm cu toții că Xiaomi are în continuare Google Play Store. În orice caz, Phantom Black, 6 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern. Există și variante cu 8 până la 256 de GB spațiu de stocare intern și avem de data aceasta și suport pentru card microSD. Dăm capacul deoparte, suntem întâmpinați de un plic, cheiță, stickere, everything you need, nothing you don't, papeteria aferentă și husă. Oare o fi o husă transparentă sau o husă fumurie? Este o husă transparentă, scrie C34. La F3 scria K11. Din nou, telefonul pus în două folii de plastic. Menționez și de data aceasta că modelul de aici este o variantă de review, nu este o variantă retail, dar ambalajul seamănă. Ce mai avem înăuntru? Un încărcător, un alimentator de 33 de W, nice, și cablu Type-A, Type-C. Aș putea spune că își merită numele de Phantom Black. Nu este negru pur, nu este piano black, nu este negru mat, nu este negru lucios, ci pur și simplu reflectă lumina cu o nuanță purpurie, magenta și o combinație de albastru, bleu marin. Îmi place foarte mult finisajul de pe spate. Îmi place inclusiv logo-ul Poco, pentru că reflectă lumina în mod diferit. În continuare avem butoanele de volum și butonul de power ce integrează senzorul de amprentă pe partea dreaptă. Pe spate avem tot un aranjament quad camera cu blitz. În partea de sus avem gaura pentru microfon, o gaură prin care aerul să iasă din incintă pentru că avem dual speakers, cluster infraroșu, Type-C, mufa jack 3,5, gaura pentru microfonul principal și în final avem și gaura pentru difuzorul principal. Nu e foarte diferit, nu este extraordinar de diferit, se simte similar, dacă nu la fel, pentru că în fond și la urma urmei este același model de telefon cu mici diferențe în interior. Hai să vedem despre ce este vorba. Poco X3 Pro nu este foarte diferit, sau mai bine spus nu este diferit deloc față de Poco X3 NFC. Da, spatele este diferit, dar în rest, dimensiunile, greutatea și porturile, totul este în același loc. În continuare avem un ecran de 6,67 inch în diagonală, un panou IPS la 120 de Hz și HDR10. Pe partea de sistem de operare avem Poco Launcher, clasic pentru Poco. În stânga de tot avem Google Feed, ultima versiune de Android și ultima versiune stabilă de MIUI. Avem un Snapdragon 860. Asta înseamnă că este o generație nouă, este destul de performant, însă nu la fel de performant ca 870 sau 888. În orice caz, avem și Geekbench făcut, este undeva aici în sertarul de aplicații, 762 de puncte în single core și 2734 de puncte în multicore. Am observat o mică diferență față de Poco F3.
dacă vrem să modificăm wallpaper-ul, nu mai avem acele live wallpaper-e, sau mai bine spus wallpaper-e extinse, care se afișau și pe Always On Display, după care pe Lock Screen și apoi pe Home Screen. Sunt doar cele preinstalate și Live Wallpapers unde este gol. Dincolo de acest aspect, undeva în interior mai este o schimbare și anume, flash-ul acum este UFS 3.1, nu 2.1. Asta înseamnă că este ceva mai rapid, aplicațiile se încarcă ceva mai repede și transferul de date ar trebui să fie în mod normal ceva mai rapid. Hai să mergem mai departe să vorbim despre camere. Deși modulul camerelor arată la fel, senzorul principal este de 48 de megapixeli f1.8, senzorul secundar este de 8 megapixeli f2.2 cu lentilă ultra-wide și în final avem cele două camere de 2 megapixeli macro și depth f2.4. Dacă este Pro, de ce nu au păstrat senzorul de 64 de megapixeli în continuare și au scăzut la 48? În orice caz, hai să vorbim puțin și despre camera de selfie, 20 de megapixeli f2.2. Asta înseamnă că telefonul este numai bun pentru conferințe, apeluri video și așa mai departe. Calitatea foto nu este rea deloc pentru acest segment. Senzorul principal captează un nivel de detaliu ridicat, iar cadrele sunt expuse corespunzător. Contrastul este foarte bun, iar balansul de alb este selectat corect. HDR-ul își face treaba și păstrează un echilibru în cadru, fără să sacrifice prea mult culorile. Experiența foto este completată de modul manual, unde ai mai mult control asupra setărilor. Aș fi vrut totuși să văd o formă sau alta de stabilizare optică. În schimb, telefonul compensează printr-o soluție electronică. Per total, cadrele sunt satisfăcătoare, în schimb, ansamblul de camere nu poate concura cod la cod cu un telefon dintr-o gamă de preț mai scumpă. Camera de selfie are nevoie de lumină multă pentru a capta cadrele clare. În caz contrar, fotografiile tind să aibă o granulație considerabilă. Nu m-aș grăbi să urc fotografiile pe rețelele de socializare fără un pic de corecție a culorii. În final, nu este nimic grav, iar camera este numai bună pentru conferințe și apeluri video. Mergem mai departe către audio. La fel ca și X3 NFC, X3 Pro are două difuzoare, semnal stereo și mufă jack de 3,5. De asemenea avem și semnal 24 de biți 192 de kHz. Asta înseamnă că are o calitate ceva mai bună decât media telefoanelor sau telefoanele obișnuite. Am observat ceva interesant. În comparație cu F3, modelul acesta are un volum mai mic, în schimb basul este mai prezent și sunetul este per total mai clar. Și atunci nu mă deranjează să nu fie atât de gălăgios telefonul și să pot să mă bucur de o calitate audio ceva mai bună. La capitolul conectivitate avem Wi-Fi 5 GHz dual band, radio, Bluetooth 5.0 și USB-ul este în continuare 2.0. Așadar, vitezele de transfer nu sunt extraordinar de mari, ceea ce mi se pare destul de ciudat, în ideea în care, oricum, flash-ul din telefon este foarte, foarte rapid, dar te poți bucura de acea viteză în momentul în care descarci jocuri mari, descarci pachete mari de date. În schimb, dacă vrei să faci transferuri din telefon într-un desktop, într-un laptop și așa mai departe, ești limitat la viteza USB-ului 2.0 și am observat acest lucru la foarte multe telefoane. În final ajungem și la autonomie. Înăuntru carcasei se află un acumulator de 5160 de mAh ce se încarcă fast la 33 de W. Mi se pare un plus, mai ales în acest segment de preț. Bateria nu mi se pare extraordinar de mare, mai ales dacă folosești ecranul toată ziua la 120 de Hz. În orice caz, am reușit să stor din el o zi de utilizare mixtă spre agresivă. Ei bine, ăsta este Poco X3 Pro. Este Pro în adevăratul sens al cuvântului? Nu. Pe hârtie câștigi un procesor mai puternic și pierzi aproape la jumătate camera foto, în ideea în care senzorul principal este de 48 de megapixeli în loc de 64 de pe X3 NFC. În orice caz, calitatea este comparabilă, nu este un senzor prost, poți să scoți fotografii decente cu acest telefon și atunci aș putea spune că este un compromis pe care poți să-l adopți mai ușor. Nu este un telefon rău, la fel ca și Poco F3, îmi este foarte ușor să-l recomand persoanelor care vor o unealtă, să spunem așa, un ajutor digital, un media device, un
Light Gaming Phone, cum vreți voi să-i spuneți. Este un telefon care poate să ducă la bun sfârșit aproape orice sarcină. În orice caz, vreau să aud și părerea voastră, puteți să scrieți în comentarii și ne auzim data viitoare cu un nou review. Până atunci știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!